Bună ziua! Astăzi, 1 decembrie, ne-am hotărât să facem o fasole cu afumătură. Așa se face de 1 decembrie. O să punem și vinișorul, mai târziu o să vedeți pe filmare. Deocamdată am pus fasolea la fiert. Am apelat la o geantă din asta pentru că bate foarte tare vântul afară. Și cu asta o să ne apucăm acum să punem ingredientele și o să vedeți pe parcurs cum o să decurgă lucrul. Așa, acum punem ceapa. Morcovul. Între timp am pus și vinul la fiert ca să ne apucăm să-i punem niște mere. O tăiem așa feliuțe subțiri. Punem și câteva portocale. Am pus merele, am pus portocalele, am pus și un pic de zahăr. Ia să-l gustăm să vedem dacă e suficient de dulce. Da, e perfect, are și aromă de fructe. Și acum o să mă apuc să acum mă apuc să toc și șunca pentru fasole, să aibă timp să fiarbă destul de bine. Începem așa. Și o să tocăm foarte mărunțel. Acum o să punem și foile de dafin. Adăugăm un pic de piper. Și acum ne apucăm de afumătură, să o punem și pe aia. Că fasolea fără afumătură nu merge. O tăiem așa în bucăți mai mari. Așa, fasolea e gata. Hai să vedem cum a ieșit. Am făcut o ciorbă. Așa, asta este fasolea și acum merg să vedem cum a ieșit.